Salut! Adi, servus și bine ai venit la club. În sfârșit ne întâlnim. În sfârșit, după mult timp în care am plănuit treaba asta, pe care eu le creez special pentru voi. Așa că, Paul, hai prezintă-mi un pic, te rog, pe aici. Salutare din nou, acum de din Maramureș am ajuns direct în Cluj pentru că astăzi sunt foarte entuziasmat să filmez 2 episoade de podcast. Un episod cu Zoltan Veres. Și unul i-o trăgea la nevasta altuia și ieșea un scandal de la monstru și ăla era desființat. No, același lucru se întâmplă acum, doar că se întâmplă la o scară mult mai largă pentru că avem social media. Și un episod cu Iulius Paul. Am auzit o mulțime de povești despre faptul că atunci când ai nunți în străinătate, unde evident oamenii au o putere de cumpărare mai mare, tu, ca fotograf, s-ar putea să îți mărești veniturile. Însă, oare lucrurile stau așa și în realitate? În continuare este refuzat la prețul de 1000 de lire. Ok. Pentru că majoritatea clienților transformă banii în lei, știi? Am înțeles. Și atunci acum noi suntem rupți de România, Da. acolo, când zici 1000 de lire, zici 50 de milioane, mi se pare foarte mult, dar când plătești 1500 chiria, Da. Dar deja e nu diferit. Mai e, nu mai e Și mult, da. dacă continuăm cu comparația, 1000 de euro, Da, plătești chirie 300-400 de euro, da, în Anglia 1000 de euro, plătești chirie 1500. da, deci ar trebui să fie prețul mult mai mare. Corect. Cu Zoltan Veres m-am mai întâlnit fizic, la prezentări de-a lui, cu Iulius Paul, nu m-am întâlnit încă niciodată. Și să vedem, că nu mai știu exact unde. Să vedem, cred că asta e clădirea, e aici. Alo, salut! Salut! Adi, servus și bine ai venit la club. În sfârșit ne întâlnim. În sfârșit, după mult timp în care am plănuit treaba asta. Ce faci, cum ești? Bă, bine, am venit în sfârșit la voi. Cu Zoltan am avut ocazia să mai mă întâlnesc la prezentările lui, dar cu Paul nu, numai cum ne-am văzut online. Doar exact. online. Și trebuia să ne vedem în mai la workshop da. Londra, dar ne vedem în octombrie. Ne vedem în octombrie. Exact. Dar uite, ne vedem astăzi și o să facem un material super fain, eu abia aștept. Deja ți-am pregătit subiecte, chestii, tot. Da? Da, păi, este trei frumos, nu? Ok. Deci facem și... Păi facem, nu? Facem? Păi cum nu facem? Adică- Așa am zis că facem. Da? Dar eu ți-am dat eu invitația. Păi tu mi-ai dat-o, dar tu vii la mine, de fapt eu te invit, e așa o... Da, deci o să fie o întrebare. Ok, dar stai că facem atunci așa, facem back to back. Exact, Ok. exact, perfect, merge. Bun, să nu știu până acum. Hai că vedem. Camere pe mine deja în munți. Așa. Paul se pregătește să facă introducerea de la podcast. Deci un tovarăș de vreo după Anglia a zis că vine aici să-i dăm ceva de mâncare, că acolo nu prea se câștigă mulți bani. Așa că am zis că, știi, fratele meu, îți dau ceva de mâncare, dar trebuie să și vorbești ceva, că mâncarea aia vine de pe banii ce fac de pe YouTube, înțelegi cum zic? Dacă era să mâncăm de banii care mâncam o pungă de semințe și un cola de la Adrian. Măcar numai pungă, nu și semințele, că numai de tărea ajungeau banii. Ok, bun, și finalul, unde veți fi la curent cu ultimele noutăți în materie de fotografie și de materiale educative pe care eu le creez special pentru voi. Am explicat propoziția ta frumos spusă. Asta a văzut? Asta Sus a văzut. Special. Da, bun, deci am terminat de filmat episoadele podcast. Deci cu Paul, cu toată echipa, cu Varoma, care a venit între timp. Așa că, Paul, hai prezintă-mi un pic, te rog, pe aici studioul. Dați-mi voie, că acum aveți și asistent la îndemână. Așa, nu-l vezi, că e așa. Așa. Servus, Paul, încă o dată. Servus, Mulțumesc frumos încă o dată pentru Cu mare drag. ajutorul. Oricare. Noi acum am terminat de filmat cu 10 seara. Am început pe la 2.
Adică la unul ai venit. Da, pe la urmă, bine. Ne-am pregătit tot. Știi că e de timpul din Londra. Da. A rămas cu chestia Da, da. Dar oricum să știi că asta e cea mai mare provocare, nu știu dacă ești la tine cu soția ta, dar tot timpul când mergi la poză sau la filmare, știi când pleci, nu știi când te întorci. Da, asta așa e. Cam așa e. Deci noi că avem totul aici instalat. La mine toate sunt stinse, dar cu siguranță vă uitați la podcast despre ce este vorba. Ideea e că noi am filmat cu 3 camere, o cameră aici, care de fapt acum e în mână la Răzvan. Așa, avem o cameră acolo, care este pentru portrete și cealaltă cameră în partea cealaltă tot pentru portrete, adică practic am pus 85 de mm pe ele și un 20 de mm wide pe camera centrală. Aici am pus o lampă, o Nala Forza 300, adică o lampă de 300 de W pe LED și am pus un strip box ca să nu fie foarte wide, să dea lumină doar pe oameni, pentru că în spate am pus 2 lămpi RGB colorate, din nou vă uitați la podcast și le vedeți, așa, și dacă aici este un softbox mai mare, rotund, lumina se duce până în spate pe fundal și neutralizează lumina RGB de jos. Am folosit și 2 microfoane de la Rode, asta le cunoașteți, cu stative legate toate la un mixer. Aici este un mixer de sunet, un Zoom Pod Track P4, pe care cred că și același model. Da, așa. Din acest mixer am tras sunetul în mixerul de video cu cele 3 camere conectate și bineînțeles am făcut montajul în timp real și am înregistrat totul pe un Atomos Ninja 5 sau 5 sau 2 sau cum voi să-i spuneți, așa, adică a stat răzbunelul la butoane și stă și acum la butoane ca să înregistreze astfel încât să economisim din timpul pe care l-am pierde după la montaj. Și mare parte cam asta e. Eu am fost foarte curios să văd așa cum se întâmplă, fiindcă știam așa mare. Da, evident, da. Și am zis că cu ocazia asta să facem și un lucru cu sigur că asta, da. că eu te apreciez foarte mult că ai reușit să faci așa locul, nu știu, așa un loc de creație, un loc exact. unde să vă puteți strânge, să stați și să lucrați împreună. Da, păi ne place foarte mult spațiul ăsta pe care îl avem. Acum evident trebuie să instalăm toate cablurile și toate astea, să face un pic de deranj, dar în mod normal eu mă plângeam la mine acasă, da. în Londra, că trebuie să mut niște chestii pe acolo, Da. ceva foarte puțin față de ce ați făcut voi. Acum că v-am văzut, m-a prins curaj, știi? Da, exact. Bine, nu încercați asta acasă, știți cum se zice, Da. așa, pentru că o să faceți super mult deranj în casă și să aveți probleme cu... Asta că următorul pas e și la mine, să mă detașez de casă, Exact. să-mi găsesc un spațiu unde Că dacă vreți să vă apucați de treaba să faceți vlogging acasă sau podcast sau așa mai departe, ideea e că la început o să dureze un pic cam până vă obișnuiți, până vă faceți setup-ul, toate Da. chestiile, experimentele și cel puțin la mine când am început eu în pandemie să fac treaba asta mai așa consistent, pentru că evident am avut mai mult timp. Îmi instalam setup-ul, filmam ceva, nu-mi plăcea, după aia filmam iar, montam, verificam dacă a ieșit totul bine pe sunet, pe astea și practic o săptămână întreagă am avut toate astea prinse prin casă, cum ar veni. Chiar vreau să întreb, Da. câte episoade nu mai fost și nu o să mai fie niciodată difuzate? Băi, difuzate, nu știu ce să zic, în sensul că am câteva materiale filmate pe care nu le-am montat pentru că nu cred că sunt ok. Okay. Așa, până le-am refăcut, altele au fost filmate și încă sunt acolo și să mă gândesc dacă le postez la un moment dat sau nu, dar încă mi-au rămas destul de multe subiecte pe lista de subiecte de abordat pe care încă nu le-am făcut, că n-am avut timp să le fac. Și vezi cum se întâmplă și chestia asta, că spui în cap, ok, vreau să fac un material despre X subiect, îți dai seama că poate vrei să ai un anumit invitat la materialul respectiv, invitatul ăla poate vine, nu vine, că e din altă parte, nu știi când, așa, și uite, așa se lungește foarte mult treaba. Mersi încă o dată. Oare drag, și te mai aștept pe la noi? Next time la Londra. La Londra, La Londra. Super. Bine, v-am salutat. Pa!